Bă, mi-e foame, mai avem pufuleți? Salutare internet, eu sunt Dragoș de la cel.ro, iar astăzi vom face review la Galaxy J4 Plus. Dar, înainte de toate, să răspundem la câteva întrebări. Dani cu 2i mă întreabă de S6 Edge în 2018. E bine, dacă vrei să-l rutezi și să te joci cu el, este un telefon perfect. Însă, dacă vrei să-l folosești ca telefon de zi cu zi, hardware-ul e puțin depășit, la fel și software-ul. Și nu cred că va mai primi update-uri de securitate. DJ Emil M Oficial. Salutare, am și eu o întrebare dacă se poate. Sincer, nu știu ce să aleg între Samsung Galaxy A8 și A7. E bine, dacă pentru tine contează foarte mult rezistența la apă, mufa de încărcare și fast charge-ul, ei bine, mergi cu A7. Dacă nu, eu aș alege personal A8. Are baterie mai bună, cameră mai bună, software-ul este la zi și va primi mult mai multe update-uri față de A7. Mă rog, și asta depinde tot de Samsung. Alex 1111 mă întreabă dacă Galaxy A8 Star merită. Ei bine, încă nu l-am primit. Imediat cum îl primesc, o să priviți și voi review-ul. Iulia, mi-ați recomandat 6S Plus sau 6 Plus? E bine, în 2018 hardware-ul și în cazul acesta este puțin depășit și în scurt timp vei simți diferența între generațiile de iPhone. Chiar dacă sistemul de operare va fi la zi, va fi puțin încet și va sacada puțin. Smash Heads. Salut Dragoș, am nevoie de un telefon nou și nu știu ce să-mi iau, A8 2018 sau J7 Pro 2017. Ei bine, J7, seria J este New Entry sau Low End. Seria A este mid-range-ul de la Samsung. Dar eu personal voiam la un moment dat să-mi iau un J7 Pro pentru că îmi place ecranul, îmi place autonomia, are conectivitate foarte bună și anume ABGN și AC și se aude foarte bine în căști. Dar pentru gaming nu. Pentru social media, câteva poze, muzică, filme este un telefon perfect. Dar jocurile vor sacada inclusiv date pe minimum. Ei bine, acestea fiind spuse, haideți să desfacem cutia de la J4 Plus și să vedem ce ne-a pregătit Samsung luna aceasta. Dar înainte de toate, abonează-te la canalul nostru și activează notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Hai să vedem ce scrie pe cutie. Infinity Display, 13 megapixel camera principală cu 5 megapixel cea pentru selfie. De asemenea avem și un blitz pentru camera selfie. Un procesor de 1,4 GHz quad-core, 32 de GB memorie internă cu 2 GB RAM. După cum puteți observa, cutia aceasta se desface puțin diferit față de celelalte, și anume pe deasupra. La prima vedere avem telefonul în folia specifică Samsung, pe care îl voi lăsa deoparte. Haideți să ne uităm înăuntru să vedem ce găsim. Ghid, nu mă interesează. Cablul de alimentare și transfer date tip micro USB. Căști pentru handsfree cu microfon și un buton. Aici mi se pare drăguț, din nou. Iar aici avem încărcătorul de priză de 5V 1A. Deci nu avem fast charge, avem slow charge. O să dau folia de aici la o parte. E bine, oricum, la prima vedere se vede o diferență radicală față de J4, dar, spre deosebire de J4, J4 Plus a crescut puțin în înălțime, cu aproape 1 cm, iar acesta se datorează ecranului de 6 inch. De asemenea, și tehnologia este diferită, adică IPS în loc de Super AMOLED, iar rezoluția este HD+, datorită aspectului mai modern, 18,5x9. Ca și în cazul lui J6 Plus și A7, butoanele de navigare au fost înlocuite cu cele virtuale de pe ecran. În partea de sus se găsesc senzorii de proximitate și luminozitate, difuzorul pentru apeluri, camera de 5 megapixel f2.2 și un blitz LED. Singura diferență față de J4 fiind aranjamentul acestora. Pe partea din spate găsim aceeași cameră de 13 megapixel f1.9 împreună cu blitzul LED și logo-ul Samsung. Grila difuzorului se află acum în partea din dreapta, asemănător cu unele modele din seria A. Butoanele de volum și butonul de power au rămas pe rama stângă, respectiv rama dreaptă, iar în partea de jos avem mufa de încărcare micro USB, microfonul și portul audio jack 3.5. Look-ul telefonului este și el schimbat. J4 Plus este mai elegant și poate fi ușor confundat cu un telefon din altă clasă, datorită designului modern. Desigur, materialul de bază a rămas tot plasticul, însă spatele lucios și vopseaua ramei sunt un plus față de finisajul mat al lui J4.
De asemenea, telefonul are o construcție unibody, așadar capacul din spate nu mai este detașabil, iar cartelele SIM și cardul microSD se instalează acum prin sertarele din partea stângă. Puterea unității de procesare este neschimbată. Înăuntru găsim tot un quad-core la o frecvență de 1,4 GHz, însă, în loc de Exynos, chipsetul este acum un Snapdragon 425, iar acceleratorul grafic Adreno 308. În privința memoriei interne și a RAM-ului, există mai multe versiuni, și anume 16 GB memorie internă cu 2 GB RAM, 32 de GB cu 3 GB RAM sau modelul pe care l-am eu aici, 32 cu 2 GB. Telefonul rulează sistemul de operare Android 8.1 Oreo, peste care cei de la Samsung au adăugat interfața Samsung Experience, ce are versiunea 9.5. Haideți să ne uităm și la testele sintetice. În AnTuTu Benchmark am scos 42.394 de puncte, iar în Geekbench 4, imediat ce se încarcă și aplicația, History, 643 de puncte în single core și 1719 puncte în multicore. În ceea ce privește gaming-ul, nu am fost dat pe spate. Jocul a avut sacadări mai mult decât ocazionale, chiar și la rezoluție minimă. Însă, din perspectiva unui telefon low-end, s-a descurcat excelent. Nu s-a încins, PUBG a rulat decent, iar pentru o sesiune de gaming ocazională chiar nu am ce să-i reproșez. Hai să vorbim puțin și despre camerele acestui telefon. Ei bine, există. Avem 13 megapixeli f1.9 pe spate, exact ca și în cazul lui J4, și 5 megapixeli f2.2 pe față. Calitatea nu este extraordinară, nivelul de detaliu nici el nu a fost extraordinar, însă, în lumină bună, poți scoate niște fotografii chiar decente. Iar în lumină slabă, ar trebui să ai o mână extraordinar de stabilă, deoarece imaginile vor ieși zgomotoase, mișcate și așa mai departe. În concluzie, Galaxy J4 Plus nu este un telefon destinat celor pretențioși, și mai degrabă persoanelor care vor un telefon care să-și ducă la bun sfârșit funcțiile de bază, adică apeluri, SMS-uri, notițe, calendar, de ce nu câteva poze și chiar și social media, sau YouTube, videouri și așa mai departe. Aș putea spune că Samsung în ultima vreme s-a orientat mai mult către designul unui telefon și nu neapărat către componentele din interior. Și se observă acest lucru la acest model față de J4, J6 Plus față de J6 sau chiar și A7 în seria lor de mid-range. Probabil ei s-au gândit că în momentul în care cineva își cumpără un telefon ieftin, să nu aibă și acel aspect de telefon ieftin. Dacă mai ține minte, toate telefoanele ieftine de la Samsung erau din plastic mat, puteai să-i dai capacul jos, nu aveau o construcție unibody și așa mai departe. Ca o alternativă la acest produs, ai putea alege Xiaomi Mi A2 Lite, deoarece are un aranjament dual camera și are o altă filozofie în spate, în schimb, performanța este asemănătoare. Ai putea să alegi de asemenea Galaxy J6 din 2018, ce nu are neapărat o construcție atât de arătoasă ca J4 Plus, însă performanțele sunt asemănătoare, sau, de ce nu, Galaxy J7 din 2017, și acela este un telefon care arată destul de bine și, din nou, performanțele sunt asemănătoare. În final și la urma urmei, rămâne o chestie de gust și de preferințe. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș de la Cel.ro. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru prețuri actualizate și linkuri utile. Iar întrebarea mea pentru tine este: tu ce telefon ți-ai cumpăra doar pentru aspect în cazul în care nu-ți pasă de performanță sau calitatea camerei?